Bună ziua, sunt Cătălin Condruț și vă prezint știrile Mediafax. S-a circulat foarte greu astăzi în București din cauza protestului taximetriștilor. În jur de 500 de mașini au fost parcate în Piața Victoriei și pe Bulevardul Chiselef, de șoferii care cer interzicerea aplicațiilor de ride-sharing de tip Uber. Institutul de Sănătate Publică anunță că până acum epidemia de gripă a luat 118 vieți. Ultima victimă este o femeie de 81 de ani din Olt. Medicii fac apel la oameni să se vaccineze antigripal. Matteo Politi, falsul medic italian prins în timp ce încerca să fugă în Ungaria cu trenul, a cerut judecătorilor să fie plasat sub control judiciar. Italianul s-a declarat în același timp dispus să se împace cu păgubiții. Banca Centrală Europeană le amintește autorităților române că ar fi trebuit consultată înainte ordonanței care introduce taxa pe activele bancare. Oficialii BCE au trimis o scrisoare ministrului finanțelor și spun că taxa riscă să destabilizeze sistemul bancar. Autoritățile din Constanța au hotărât să marcheze Valentine's Day și dragobetele. Drept urmare, culoarea roșie a semafoarelor va lumina sub formă de inim pe străzile din oraș. Acestea au fost informațiile momentului. Toate știrile de ultimă oră vă sunt oferite de agenția Mediafax.